Joachim, ești acuzat că ai ucis 13 fetițe și femei. Ce ai de spus în apărarea ta? Apoi îmi faceți operația aia la creier ca să nu mai placă carnea de om, nu? Și după mă eliberați. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. În videoclipul de astăzi vorbim din nou despre o persoană care mănâncă alte persoane. De ce? De ce dau numai de cazuri de genul? Nu o fac cu intenție, credeți-mă, astea sunt sugestiile voastre, ok? Trecem peste, spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită să mâncați, ok? Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Imaginați-vă așa, da? Este 3 iulie 1976 și o fetiță de 4 ani pe nume Marian dispare. Cât polițiștii încep investigațiile, încep căutările, se duc în stânga și în dreapta și întreabă locatarii: hei, știți, ați văzut această fetiță de 4 anișori? A dispărut acum 4 zile. Iar un locatar, da, care locuia în acest bloc, numele lui este Oscar. Oscar al nostru se duce la polițiști și le spune: hei, știți, WC-ul comun de la noi din bloc s-a înfundat. Iar polițiștii sunt ceva genul: măi, ești nebun la cap, noi întrebăm de o fetiță de 4 ani care a dispărut și tu ne spui nouă că ți s-a înfundat WC-ul. Du-te și cheamă și tu un instalator ceva să se repare. La care Oscar le zice: nu, fiți atenți. Vecinul meu, Joachim, mi-a spus că WC-ul comun este blocat și că să nu mă duc acolo pentru că înăuntru sunt mațe. Până să ajungem aici, haideți să vă spun cine este Joachim al nostru și mai exact Joachim Kroll. Cred că îi pronunț greșit numele. Este un bărbat care s-a născut în 1933 pe 17 aprilie în Germania. El era fiul cel mic al familiei, erau 8 frați în total, iar tatălui a fost luat ca prizonier în al doilea război mondial și acolo a murit, așa că mama lui a fost obligată să ia pe toți cei 8 și să-i mute în această casă la țară de 2 camere. Era clar că nu treau bine deloc financiar și mama lui a început, nu știu, să deschidă această fermă acasă. Iar un lucru foarte, foarte important pe care trebuie să-l știți despre Joachim este că era un băiețel cu un IQ foarte, foarte scăzut. El avea un IQ de 76, care este foarte slab. Toată viața lui a avut o mentalitate de băiat de clasa a 3-a. El a rămas repetent de nenumărate ori și în clasa a 4-a s-a lăsat de școală. El a ajuns să lucreze pentru mama lui la fermă, adică cu mama lui la fermă, ca să ajute într-un fel sau altul situația financiară de acasă și acolo el a văzut foarte multă moarte, foarte multe animale care sunt măcelărite, inclusiv porci. Până a ajuns să aibă 20 de ani, el a continuat să stea acasă cu mama lui, iar femeia asta era singura persoană care îl cam iubea în viața asta, dar toți frații și surorile lui nu prea îi dădeau atenție pentru că el era, nu știu, intelectual vorbind, el era foarte, foarte încet, foarte slab intelectual și nu era diagnosticat cu nimic, pur și simplu așa era el. Iar mama lui știa deja că el avea să rămână cu ea acasă, să o ajute la ferme pentru tot restul vieții lui, pentru că era clar că nu voia să socializeze cu nimeni, nu avea prieteni, nu avea o iubită, nu avea absolut nimic, doar că la vârsta de 22 de ani, în 1955, mama lui moare, iar Joachim este forțat să se mute într-un apartament singur și să încerce să-și găsească un cel în viață. Cam asta este perioada în care el cam devine obsedat de păpuși gonflabile. O să ne întoarcem la lucrul ăsta, dar practic el se angajează în curățenie, mai exact era cel care avea grijă de toaletele publice din zonă și lumea din comunitate îl cunoștea pe Joachim, dar era un om destul de plăcut, să spunem așa, deși el era puțin mai încetul în viața de zi cu zi, era inofensiv. Și un alt lucru pe care îl făcea el acasă, ținea foarte multe dulciuri, foarte multe jucării de copii și acolo veneau toți copiii din comunitate, bine, cei care erau lăsați de părinți, pentru că nu știu ce părinte întreg la cap își lasă copilul să se ducă acasă la un bărbat care stă singur, da? Toți copiii din comunitate se duceau la Joachim acasă pentru că știau că el are mereu dulciuri, are jucării, el se juca cu ei și na, erau cam de aceeași mentalitate, să spunem așa, și mereu copiii se lăudau că mergeau acolo și se distrau foarte tare. Ca să înțelegeți, ei îl numeau pe Joachim unchiul Joachim, iar Joachim era ferm convins că toți copiii ăștia erau nepoții și nepoatele lui. Încetul cu încetul, Joachim începe să-și creeze o obsesie pentru păpuși gonflabile, păpuși de cauciuc. Și el a început să-și satisfacă plăcerile, bineînțeles, cu aceste păpuși, doar că el, creându-și această obsesie, deci avea nenumărate păpuși, el creându-și această obsesie realizează că el nu poate să fie atras de persoane în viață. Vedeți unde bat cu lucrul ăsta? Încetul cu încetul, pe lângă faptul că își satisfăcea plăcerile pe aceste păpuși, a început să-și satisfacă plăcerile prin a le strânge de gât.
deși erau niște păpuși și el practic se satisfăcea în timp ce le strângea. Acum o chestie pe care trebuie să o menționez. Apartamentul în care stătea era în acest bloc și blocul era destul de sărăcăcios și fiecare etaj avea toaleta la comun. Iar într-o zi cu soare în 1976, țeava de evacuare se înfundă în tot blocul, iar acest vecin pe nume Oscar se duce și întreabă vecinii în stânga și în dreapta: hei, știți, s-a înfundat țeava, ați aruncat voi ceva, vreun șervețel umed, poate, sau ceva ce nu trebuia aruncat în wc. Iar când ajunge la Joachim e ceva de genul: da, să nu te duci în toaleta de sus pentru că acolo am aruncat niște mațe. Și Oscar era ceva genul: ce fel de mațe? Apoi am încercat să jupoi un iepure, dar nu prea mi-a ieșit și am aruncat rămășițele acolo și s-a cam înfundat WC-ul. Oscar, bine înțeles că se duce sus, realizează că înăuntru chiar sunt niște mațe, anunță poliția, cheamă un instalator și în momentul în care încep să scoată bucățile dinăuntru, realizează că acele bucăți nu sunt de la un animal. Nu. Mai exact erau de la un om foarte mic, o fetiță, și după s-a confirmat că rămășițele era acestei fete pe nume Marian Ketter, care a dispărut cu 4 zile în urmă. Bineînțeles că oamenii mei se duc direct să le ia la întrebări pe Joachim, iar Joachim e ceva de genul: haideți înăuntru, poftiți în apartament, nu este nicio problemă. Trebuie să înțelegeți, omul ăsta nu era ok mental. Mă refer la inteligență. El era foarte, foarte încetul, da? Haideți înăuntru în apartament. Da, eu i-am spus lui Oscar că acolo sunt niște mațe, știți, am încercat să jupoi un iepure și le-am aruncat acolo din greșeală, mă scuzați. Iar polițiștii se uită în stânga și în dreapta și se uită că pe aragaz este o tocăniță la fiert. Efectiv, era la fiert. Și se uită la Joachim și este ceva de genul: faci mâncare, iartă-ne când ne-ai întrerupt. Și Joachim zice: da, nu vă panicați, acolo sunt bucăți din Marian. Da, Marian care a dispărut acum 4 zile, da. Uitați, sunteți, dați capacul la o parte. Și se duc autoritățile, dau capacul la o parte, înăuntru, printre cartofi, printre morcovi, printre zeamă, o mânuță. O mânuță. Bineînțeles că Joachim este luat la secția de poliție, este arestat și este foarte confuz. De ce este oare arestat? Ce s-a întâmplat? Oare să aibă legătură cu faptul că a găsit o mânuță de fetiță în oală? Și eu aș fi confuză. Oare de ce? Cât el este luat la interogare la secție de poliție, autoritățile continuă să caute în apartament și deschid frigiderul. În toate cazurile astea, frigiderul e cel mai periculos loc unde poți să te uiți, pentru că înăuntru au găsit nenumărate pungulițe cu bucățele de carne puse separat, așa, nu știu, una pentru luni, una pentru marți, una pentru miercuri, câteva puse în congelator, știți voi, poate într-o lună rămân fără carne din nou și, na, ce pot să mănânc, nu? La secția de poliție, iertați-mă, mi este foarte cald. La secția de poliție, Joachim începe să mărturisească cum pe parcursul a ultimii 21 de ani, din 1955, da, de când a murit mama lui, a omorât peste 13 femei și un bărbat. Era și un bărbat printre ele. Peste 13 pe parcursul a 21 de ani. Victimele aveau vârstele cuprinse între 4 și 61 de ani. Voi trebuie să înțelegeți că el nu a fost prins, nu pentru că a fost deștept și a știut să ascundă toate aceste crime, nu. Haideți să vă trec printre câteva, o chestie care m-a frustrat teribil, da? 1959. El a lăsat fără suflare o femeie de 24 de ani, a strâns-o de gât, după care a profitat de corpul ei neînsuflețit și ulterior un mecanic a fost arestat și pedepsit pentru crimă ca după să își ia viața în închisoare. Da, mecanicul care nu a făcut absolut nimic greșit. O lună mai târziu, o altă fată de 16 ani i-a mâncat fundul și picioarele. 1963, o fată de 13 ani are aceeași soartă și un bărbat random pe nume Vincent este arestat și trimis în închisoare. 3 luni mai târziu, o fată de 12 ani, aceeași soartă, găsită fără bucăți din picioare și fund. Un alt bărbat a fost arestat, găsit vinovat, pedepsit, după care găsit nevinovat, eliberat din închisoare, dar pentru că în momentul în care tu ești asociat cu crime de genul, deși tu ești inocent, toată lumea arată cu degetul spre tine și din cauza vecinilor care în punctul ăsta îl agresau, voiau să-i dea foc la apartament, și-a luat viața singur. 1966, o femeie de 20 de ani, exact aceeași soartă, iubitul ei a fost pedepsit pentru crimă și din nou și-a luat viața în închisoare. Și pentru că aceste victime, ba erau strânse de gât, ba erau atacate cu un cuțit, la un moment dat a înnecat o victimă în
rău doar ca să vadă cum se simte când înneci o persoană. Și toate aceste victime au fost făcute la ani distanță, în diferite orașe. Omul meu, noi zicem că era relativ prostuț, da? Dar omul meu se ducea în orașe diferite ca să comite aceste crime, să le ia bucăți din corpurile neînsuflețite, să își satisfacă plăcerile pe ele, să le ducă acasă, să le mănânce, dar erau făcute în zone diferite, la ani distanță, prin modalități diferite. Autoritățile nu au putut să facă 2+2 și să lege nicio crimă de alta. Plus, pe lângă treburile astea, 4 oameni au fost pedepsiți pentru ceea ce nu au făcut și 3 dintre ei și-au și luat viața pentru că au fost atât de amăgiți din această cauză. Deci, pe lângă cele 13 victime pe care le-au făcut Joachim, a mai făcut încă 3. Și faza cea mai interesantă, să spunem așa, Joachim nu avea idee de lucrurile astea. Nu avea idee că victimele au fost găsite, câteva dintre ele, adică au fost aruncate ba în râu, ba în pădure, ba îngropate, nu știu, pe lângă cimitir, pe lângă parcuri, erau aruncate peste tot, ba le lua acasă și se asigura să mănânce ce putea din ele ca după, nu știu, să le arunce în WC-ul. Joachim habar nu avea că dintre victime au fost găsite, că alți oameni nevinovați au fost pedepsiți pentru ceea ce a făcut, pentru că, în primul rând, omul meu nu știa să citească, deci nu cumpăra ziare, nu avea televizor, nu se uita absolut deloc la televizor, nu avea prieteni adulți, cel puțin nu avea prieteni adulți cu care să vorbească despre ce se întâmplă prin zonă, deci el era efectiv inconștient de faptul că aceste victime au fost găsite, că se caută un criminal. Și el neștiind de lucrurile astea, știți cum e, ce nu știi nu te doare. Ok, da, mă mai duc, mai iau una, mai găsesc eu. Și le lua prin surprindere, adică el dacă își punea ochii pe o victimă, o urmărea pentru câteva zile bune, ca după să o atace când nu se așteaptă. Bine, cine se așteaptă să fie atacat vreodată? Acum Joachim este întrebat de autorități. De ce? What was the reason? What was the reason? De ce? Iar Joachim foarte nonșalant spune, apoi știți, mie nu mi se scoală când e cineva în viață în fața mea și trebuie să fie inconștient și na păpușile alea de cauciuc pe care le-am acasă, păpușile gonflabile, zecile de păpuși gonflabile, țin să menționez, pe care le-au găsit la el în apartament, nu, erau reci. Erau bine și victimele ajungeau să fie reci la un moment dat, dar păpușile alea parcă n-aveau viață în ele. Ok, Joachim, dar de ce le-ai mâncat? Hai că înțelegem, bine, nu înțelegem de ce a făcut primul lucru, da? Dar de ce ai ajuns să le mănânci? Păi, mâncarea e foarte scumpă în ziua de astăzi și, dacă tot ajungeam până în punctul să le las fără suflare, voi știți cât am muncit eu să stau acum să le caut peste tot, să le urmăresc zile bune la rând, ca după aia să pot să le atac, să le iau acasă? De ce să nu mai și profit de carnea care este gratis? El a și spus că îi se părea normal să facă lucrurile astea, pentru că el când era mic a văzut foarte mulți porci cum erau tăiați în bucăți, știți, și știa și el să facă, a fost învățat de mic. A fost învățat de mic, numai că nu l-a anunțat nimeni că nu poți face lucrurile astea pe oameni. Cea mai frustrantă chestie pentru autorități era că nu le venea să creadă că un om de genul era un criminal în serie. Nu le venea să creadă că a scăpat basma curată 21 de ani. Un bărbat atât de slab mental, un bărbat atât de neinteligent, care era efectiv clueless. Nu știa ce se întâmplă, nu știa de ce, cum, și când a ajuns în arest era ceva de genul... Eu cred că sufăr de o boală, știți, pentru că eu am această tendință de a, nu știu, mi-e poftă de carne de om. Eu cred că voi m-ați adus aici ca să-mi faceți o operație, ceva la creier sau să-mi dați un leac pentru boala mea și după mă lăsați să plec, nu? Nu? Dar cu toate astea, Joachim al nostru nu a fost diagnosticat cu nicio boală mentală. Singura chestie pe care o avea era că era un sadist și că era, în termeni românești, să spunem așa, era redus mental. Redus mental! Redus, eu am zis slăbit mental, ce am zis tot videoclipul, Doamne, proastă-s eu, redus mental. Ăsta era cuvântul pe care v-am să folosesc în tot videoclipul. Iertați-mă pe mine, nu merge, româna mea, grele e românele, ok. Omul meu era redus mental și sadist, dar nu avea nicio problemă mentală, nu avea nimic psihic vorbind, nu avea schizofrenie, nu avea psihoză, nu avea absolut nimic și era conștient de tot ceea ce a făcut. Totul a fost premeditat, știa că ceea ce a făcut nu este corect în teorie, dar lui s-a părut o chestie normală.
Are sens ce am zis? N-are niciun sens ce am zis. În niciun videoclip pe care îl fac... A existat un videoclip pe care l-am făcut în care să nu zic treaba asta cu are sens ce am zis? Sunt sigură că de fiecare dată a avut sens. Da, la proces încă era sub impresia că va urma să treacă printr-o operație care îl va face să nu mai vrea să mănânce carne de om și după să fie eliberat. Bineînțeles că nu a fost eliberat. A fost acuzat de 9 ucideri. 9, nu 13. Vrei să știți de ce? Pentru că la 4 dintre ele s-au găsit criminali care au fost pedepsiți pe nedrept și noi suntem de părere, adică noi, populația ca un colectiv, social media-ul ca un colectiv, este de părere că oamenii mei nu au adus 13 capete de acuzare pentru că se simțeau vinovați că au pedepsit 4 oameni pe nedrept. Și practic le era rușine, ok? Punem numai 9. Oricum 9 este de ajuns ca să-l găsim vinovat pentru ceea ce a făcut și a primit 9 vieți consecutive în închisoare. Nu, 9 a primit de 9 ori închisoare pe viață. Română. Yay! Nu a trecut mult timp în închisoare ca să fie diagnosticat cu o boală mentală. N-am reușit să găsesc, am impresia că era ceva de genul psihoză și a fost transferat la o închisoare pentru boli psihice și acolo a murit în 1991 la vârsta de 58 de ani din cauza unui atac de cord. Nu cred că am făcut niciodată un criminal redus mental. Am făcut vreodată un criminal redus mental. Am făcut criminali bolnavi psihici. Da, asta știu că e clar. De obicei, la criminalii în serie care scapă basma curată atâta timp, fără să fie prinși, fără să lase doveze în urmă, majoritatea erau destul de inteligenți, adică ajungeau să treacă prin niște pași anume și recurgeau la niște măsuri drastice ca să se asigure că nu lasă dovezi în urmă. Și tachinau autoritățile. Pur și simplu, Joachima nostru era clueless. Era... da, am omorât pe cineva, ce nu știu nu mă doare, nu mă uit la televizor, nu știu să citesc ziarele. Haideți copii la mine acasă, am dulciuri și jucării. V-am spus? Nu, cred că am uitat să vă menționez că el a mai ținut să adauge că, virgulă, carnea de pe cei mici este mult mai fragedă decât cea de pe adulți și de-aia a preferat să recurgă la răpirea acestor minori. Dar hei, cumpărăturile sunt scumpe. I don't get it. I don't get it. Nu înțeleg cum poți să... E clar că oamenii, mental vorbind, deși nu sunt diagnosticați cu nimic, unii dintre ei, mental vorbind, eu nu cred că ei sunt ok. Cum poți să stai să te gândești, să te uiți la un om și să fie ceva de genul... da, eu cred că mi-aș satisface plăcerile dacă văd acest om neînsuflețit și cu pielea albastră în punctul ăsta, dar rigor mortis și toate cele, să-mi satisfac plăcerile și după să mai și mănânc din... Dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, mulțumesc din suflet. Sunt foarte sigură că mulți dintre voi știați deja de el, pentru că am primit de foarte multe ori această sugestie, acest criminal. Nu am vrut să-l fac pentru că am impresia că am făcut despre prea mulți oameni care mănâncă oameni în ultima vreme, mult prea mulți. Cred că ultimele 10 videoclipuri sunt despre genul ăsta de oameni. Nu vreau să zic cuvânt, ok? Nu mă lasă YouTube să-l zic. Mă scuzați. Știți despre ce vorbesc. Sunt tare curioasă ce părere aveți despre acest caz. Sunt tare curioasă părere aveți despre acest caz. Mi se pare că e destul de vechiuț. Faza este că în perioada celui de-al doilea război mondial erau foarte, foarte mulți oameni care mâncau alți oameni. Și să zicem că în procent de 0,01% înțeleg de ce oamenii au trebuit să recurgă la niște măsuri atât de drastice și să ajungă să se mănânce între ei pentru că se murea de foame. Dar faza este că nu înțeleg de ce te-ai satisface cu lucrul ăsta. Am făcut un caz la un moment dat pe TikTok cu un avion care s-a prăbușit. Nu mai țin minte exact cum se numea, am impresia că era ceva Portugalia, Uruguay, în fine, pe acolo. Și oamenii mei au stat în pustietate vreo 2 luni de zile și au ajuns să se mănânce între ei și din 30-40 de oameni au supraviețuit foarte puțin. O să fac un videoclip despre cazul ăsta, mi s-a părut foarte, foarte interesant, este și un film. Și atunci am înțeles de ce au ajuns să se mănânce între ei doar ca să supraviețuiască și au și reușit să scape de acolo la un moment dat. Mi s-a părut foarte interesant, dar când ajungi să te satisfaci pe... Ați înțeles ideea, nu? Ați înțeles ideea. Da. Trecem peste. Nu uitați să lăsați un like, comentariu și share tot ce puteți să faceți ca să mă ajutați să creștem acest canal de YouTube. Mă ajută enorm, enorm de mult. Mulțumesc că ați stat cu mine aici până la sfârșit. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, nu uitați că puteți să faceți și lucrul ăsta, să mă susțineți în felul ăsta. Acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. Mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt cont de YouTube care se numește Mia și Ceci. Iar până în trauma viitoare, stay safe! Yay! Stay safe și feriți-vă de oameni, feriți-vă de toată lumea, nu mai feriți-vă de omenire, câini și pisici,
câini și pisici și iepurași și gândăcei, până și păianjenii sunt mai safe decât oamenii. Până și șerpii veninoși, cei mai veninoși șerpi, cangurii care te bat pe stradă în Australia, ăia sunt mai safe decât oamenii. Am 2 pisici, vreau să mai am una. Feriți-vă de oameni. Citate cu cecii.